Bun, deci vă prezint această sculă, numită în engleză basket, pe care am utilizat-o când am jucat în filmul Prâstea cel Voinic și Merele de Aur. Am jucat rolul zmeului. E, această sculă se folosește în felul următor. Se întinde între un măr. Se bagă mărul în basket. E, nu pot să fac așa, nu pot să-ți prind toate mișcările. Te miști prea repede pentru poala mea, mi-a picat mălul din poală. Așa, a venit mărul. Se pune în poală? Tehnica nu necesită exercițiu foarte mare, îmi bag de seamă, pentru că deja văd că ai căpătat mare abilitate. Dacă ai jucat în film. Ori ăsta este factorul tău de agilitate înnăscut, adică FAI. Bineînțeles că factorul ăsta de agilitate variază cu ce variază, măi, Dane? Variază cu condițiile meteo, că deja începe să plouă și devii mai agitat și mai rapid. Ai, mă, gata, mi-ai umplut poala de mere. Bineînțeles că aparatul meu nu poate surprinde toate mișcările din cauza elasticității brațului de susținere al acestui basket. După cum observați, este ca și un meci de snooker, trebuie să fii foarte abil și foarte tăcut, adică galeriile să nu intimideze aici procesul. Susținătorii trebuie să urmărească cu sufletul la gură. Și mai ales, aceștia trebuie să fi chiulit astăzi de la servici. Altfel, șansele de recuperare sunt foarte reduse. După cum vedeți, procesul este direct proporțional și cu vârsta. Că la un moment dat apar onomatopeele de genul aoleu. Ajung. Hai că-i cedează mușchii cameramanului. Cameramanului. Mai contorizează ăla. Da. E, și acum ce fac? Cum întrerupem înregistrarea asta?
ce spui tu că i-ai luat pe escroci ăștia de la Discovery? Trebuie să-ți rezerve ăștia și ție o secțiune. Ce e aia, mască de bancomate și nu știu mai ce? Ai putea cu alea. Basketul de luat mere. Asta ar merge și la recuperarea direcțiilor pierdute de planoare pe acolo, până copaci. Gata, Hani. Ăsta-l mâncăm, că s-a burgușit. Deci, basketul poate fi perfecționat. Mamă, dar vezi ce formă are aerodinamică.